Lumea este condusă de două tipuri de oameni. De oameni inteligenți și de oameni înțelepți. Oamenii inteligenți știu ce vor. Oamenii înțelepți știu ce nu vor. O politică fără oameni înțelepți este o politică eșuată. O conducere ocupată de oameni inteligenți este o conducere fără înțelepciune. Înțelepciunea fără inteligență nu conduce bine. Inteligența fără înțelepciune distruge tot. Pentru că eu cred și am zis mereu o vorbă: prin inteligența voastră veți pieri. Cred că inteligența neînțeleaptă va duce la o autodistrugere, la dezbinare, la suferință. Nu știm ce ne rezervă viitorul, dar cu siguranță trecutul va fi de neuitat și întotdeauna va rămâne în amintiri sau scris, sau va ajunge să fie o legendă. Exact cum se întâmplă cu inteligența și înțelepciunea, la fel trecutul mișcă viitorul. Noțiunile acumulate în trecut va dezvolta viitorul. Viitorul fără un trecut bine stabilit în timpul lui nu va crea un viitor puternic și înțelept. Dezbinarea nu aduce decât autodistrugere.